Ești pregătit să auzi chemarea lui. Strângeți pe cei credincioși, va zice, care au făcut cu mine legământ. Mai e mult și Domnul Iisus vine. Ești pregătit să auzi chemarea lui. Strângeți pe cei credincioși, va zice, care au făcut cu mine legământ. Este o speranță pentru tine, la cel ce a suferit în Golgota. Te poți primi azi harul și iertarea, predându-ți viața în mâna lui Iisus. Mai este o speranță pentru tine, la cel ce a suferit în Golgota. Când poți primi azi harul și iertarea, credându-ți viața în mâna lui Iisus. Credințează-ți viața în mâna lui. Încrede-te în El căci este bun. Durerea care o porți viața ta mai e puțin și El ți-o va lua. Încredințează-ți viața în mâna lui. Încrede-te în El căci este bun. Durerea care o porți viața ta mai e puțin și El ți-o va lua. Mai este o speranță pentru tine, la cel ce a suferit în Golgota. Te poți primi azi harul și iertarea, predându-ți viața în mâna lui Iisus. Mai este o speranță pentru tine, la cel ce a suferit în Golgota. Când poți primi azi harul și iertarea, credându-ți viața în mâna lui Iisus. Ce bine e cu Domnul pe cărare, chiar și atunci când soarele nu vezi. Când totul e închis și ignorat, atunci apare Cel crucificat. Ce bine e cu Domnul pe cărare, chiar și atunci când soarele nu vezi. Când totul e închis și ignorat, atunci apare Cel crucificat.